După cum știți că eu vreau acum să-mi pregătesc motocicleta doar pentru circuit, stând așa și gândindu-mă la amintirile pe care le am pe circuit cu motocicleta asta, nu aveți idee cât de fain e să experimentezi circuitul și cât de fain e să te dai pe circuit. Deci dacă ești motociclist și îți place să mergi puțin mai tare și îți place viteza, mai ales dacă ai o sportivă, eu zic că ăsta e cel mai fain lucru pe care poți face cu motocicleta, să mergi la circuit, la un track day și să te dai, frate, acolo. Dacă mergi 2 zile la circuit, îți zic eu că o lună de zile după nu mai ai nevoie pur și simplu să te urci pe motocicletă, pentru că doza ta de adrenalină care ți-o iei acolo la circuit îți ajunge pe o lună de zile. De asta, dacă aveți motocicletă sportivă, trebuie neapărat să încercați să mergeți la circuit, pentru că nu găsesc cuvintele să vă explic cum se simte senzația aia pe circuit și cât de fain e acolo. Așa că, haideți, fraților, hai să ne vedem pe circuit și cu siguranță o să ziceți, da, mai avut dreptate, ca la circuit nu e nicăieri cu motocicleta.